prieteni, că am rezolvat și cu mașina. E destul de târziu acum, este aproape ora 11. Am venit pe autostradă pentru a filma eclipsa asta. S-a tot speculat despre ea că este cea mai mare eclipsă din secolul 21. Va mai fi una peste câteva sute de ani și am zis să vin. Am lăsat BMW-ul la service pentru că am schimbat plăcuțele față-spate. M-au costat undeva la 600 de lei. Mai trebuie să mai schimb brațele inferioare și cele superioare. Acelea sunt undeva la 1500 de lei. Trebuie să-mi vină să le schimb. Și mașina va fi în stare perfectă de funcționare. M-am dus să le schimb pentru că plăcuțele, după cum ați văzut și voi în video, cele de pe spate erau foi de ceapă, erau foarte proaste. Nu știam de ce se aude așa fluieratul ăla urât pe spate și am zis, băi, e ceva în neregulă, hai să vedem. Și când am văzut cum sunt plăcuțele, m-a luat groaza. E bine că am rezolvat. Nici nu prea am vorbit foarte mult astăzi pentru că am vrut să filmez mai mult ce face prietenul meu acolo la service. Și ne-am uitat bine pe sub mașină să vedem dacă mai trebuie să schimbăm ceva sau dacă are vreo scurgere. Din fericire nu are absolut nicio scurgere, este totul perfect. Am să vă las și vouă câteva cadre cu luna când o fi să fie eclipsa. Sper să prind ceva ca lumea, nici nu prea mai multă baterie, de aceea nici nu vreau să vă rețin foarte mult. M-a lăsat și bateria la microfon, acum sunt pe microfonul camerei, sper să mă auziți cât de cât bine. Și